Capitolul 50. Bățul de corn. Și acum, zise Baciu, să nu ne mai uităm înapoi și să deschidem ochii la ce avem de făcut. Știți că prietenul nostru Fileru face drumuri cu caii peste munte negustorie. El trebuia să umble să ia legătura cu Arnăuțoi. Acum 2 săptămâni, când se întorcea de peste munți, s-a întâlnit cu un grup de 4 frați ai noștri la fereastra Sâmbetii. Și unul din ei i-a spus: uită-te la mine, uite, îți dau și o fotografie, de-l întâlnești pe Andrei Hașu din Pojorta, spune că l-ai văzut pe Rudan, prietenul lui. Dacă vrea să-l întâlnească, să vină în 14 septembrie în Piscul Netotului, la Crucea de la Stână. Am lucruri importante pentru el și pentru ceilalți. Eu cred că Rudan a venit anume pentru noi. Uitați fotografia, e el. Parcă nu te bucuri deloc de ce-ți spun, mi se adresă Baciu. Într-adevăr, nu mai eram atent la ce spunea Baciu. Gândul mi se întorcea cu 4 ani înapoi, când așa, ca prin vis, îmi aminteam că cineva mi-a zis că un grup de fripi turiști se dăduseră cu Ana Paucăr, între care era și unul cu numele de Rudan. Nici cum nu venea în minte cine a spus lucrul acesta. Auzindu-mi gândurile, Baciu se supără. De 3 ani ne căznim să ieșim din izolare și acum, când ni se dă ocazia, tu pui pietici. Andrei, noi avem încredere totală unul față de altul, dar suntem datori să ne îndoim față de orice străin. Străin, eu am încredere în Rudan mai mult decât în mine. Știi tu ce om este Rudan? Dacă vouă vei frică, mă duc singur. De mers mergem orice ar fi, interveni profesorul, dar trebuie să fim atenți. N-am mai zis nimic și am rămas înțeles să trecem creasta și să ne ducem în Piscul Netotului. Voi duceți-vă, le-am spus lui Brâncoveanu, Ilioi și Nelu Novac, care stăteau ca pe spini dornici să plece. Să plece în altă parte. Cu mult timp în urmă, Brâncoveanu mi-a mărturisit că vrea să meargă în satul Rucăr. Spun drept, moșule, e vorba de o fată. Vreau să o văd până nu pleacă la școală. Zicând, s-a înroșit ca o fată mare. Am tot amânat răspunsul până nu mi-a pus în față argumentul decisiv. Nu se întâmplă nimic, moșule, ai văzut? N-a fost nimic nici când am fost cu tine într-o misiune asemănătoare. Și Rucărul e mai în afară de pericol față de Gura Văii. Nu știu nici astăzi la ce fată ținea Brâncoveanu și nu știe nici Ilioi. Prima dragoste cânta în sufletul de crin al acestui copil mare și ținea ca în cuibul duios al sufletului său să fie numai el și fata, al cărui nume nu-l vom ști niciodată. Unde se duc? Mă întreabă Baciu. La cules de vii, am zis eu. La cules de struguri necopți. Unii mănâncă și mai necopți și mai cruzi. La plecare i-am oprit și le-am zis: dacă ni se întâmplă ceva și nu venim la întâlnire, faceți ce vă va învăța Dumnezeu. Crezi că e chiar pericol, moșule? Atunci nu ne ducem. Ba vă duceți. Dacă într-adevăr va fi pericol, ar însemna 3 morți în plus. Spre seară, 5 inși, am plecat spre creastă. Din prudență ar fi trebuit să nu mergem pe plaiul principal, unde erau atâtea puncte obligatorii de trecere. Dacă securitatea s-ar fi postat la ele, n-ai mai fi avut scăpare. Baciu, însă, ca să arate că nu se teme de vreun pericol, a luat-o înainte și noi după el. Chiar dacă am mai fi zis ceva, tot nu ne-ar fi ascultat. Ne-am înțeles ca noi ceilalți să fim atenți. Am trecut creasta, am traversat muntele Ludișorul și am coborât în Brătila, căutându-ne loc în apropierea plaiului ca să auzim dacă noaptea ar fi trecut trupele pe el. De aici, a doua zi, puteam observa toți munții din jur, dacă ar fi apărut ceva suspect. Am luat cojoacele pe noi, ne-am făcut cruce și ne-am culcat care pe unde am apucat. A doua zi, Ghiță, Leu și profesorul s-au dus la stânile din Brătila și Berivoescu, unde aveam ciobani cunoscuți. S-au întors spre seară cu vești și cu 2 burduși de brânză. Oamenii susțineau că toată vara în acești munți n-au fost securiști deloc. Baciu și cu mine ne-am dus la stâna din Piscul Netotului, unde l-aveam prieten pe Tucă din Domnești, despre care am mai vorbit și cu care am tăinit la izvor. Și Tucă începe să ne spună: nu știu cum pe aici n-a venit securitatea.
în timp ce pe Valea Rea și pe Dâmbovița au umblat caciorile. Arnăuțoii n-au fost ăsta an pe la noi, dar a venit domnul capitan. Acum îl cunoaștem bine, suntem prieteni buni. Au venit la stână de mai multe ori. Uneori numai domnul Păsărică, ori toți patru. Ba, au venit aici și după ce s-au luptat cu securitatea. Am auzit și împușcături, aici în vale, către colți, și după un timp au apărut toți patru și au șezut obosiți pe laviță, în stână, și le-am dat de mâncare. Ba chiar îl bătură pe ciobanul Duță. Nu știu de unde știa domn capitan că era membru de partid. Îl bătură bine. Bine, neatucă, dar și noi știam lucrul ăsta și nu l-am bătut. Ba și râdeam de asta, nu ți minte? Asta e adevărat. Avem încredere în el, dar-i sărac, mâncela Maru. Da, domn capitan zice că trebuie omorâți toți ciobanii comuniști. Noi ne uitam întrebător unul altul, poate că găseam noi o scuză că tot e vinovat că s-a lăsat amăgit să se înscrie la comuniști. Pe urmă am zis, nu, neatucă, dacă n-a făcut niciun rău, nu-i nimic și nu trebuie bătut. Era să uit, continuă neatucă. După ce au plecat din stână, pe locul unde a stat cel negricios, a rămas o băltiță de sânge înghegat. Sigur era rănit, dar n-a spus nimic săracul. Mâine o tulim la vale, schimbă el vorba, dar dimineață eu mai tândălesc și rămân la urmă și vă mai las ceva. Lasă-ne și sare, neatucă, noi te așteptăm pe plai să ne luăm rămas bun. Și ceilalți aduseră vestea că ciobanii erau entuziasmați de capitanul, cu ghilimelele de rigoare, cel cu ochi de sticlă. Le promisese arme, aparate de radio, tuna și fulgera împotriva comuniștilor. Și acolo bătuse un cioban că era membru de partid. Nu prea eram măguliți de cum își făcuseră simțită prezența în munții Făgărașului noii noștri frați de luptă. Nu îndrăzneam să spunem nimic rău împotriva lor ca să nu supărăm pe Baciu, pe al cărui prieten îl așteptam. Dacă filerul n-ar fi spus că șeful grupului întâlnit de el era capitanul cu ochi de sticlă, am fi bănuit că aceștia erau alții. Mâine ne întâlnim cu Rudan și atunci vedem ce-i și cum, curmă Baciu discuția. Ne muncea însă o altă întrebare. Am scos harta munților și am întins-o, însemnând munții în care, în vară, a fost securitatea și în care nu a fost. Parcă e o pungă cu gura strânsă. Ba parcă e o strungă, mai lipsește să ne mulgă, zise Ghiță. N-avem decât să ieșim din strungă până nu se închide, conchise Baciu. Cam aici ne-am oprit cu presupunerile. Nici unul nu mergeam cu îndrăsneala până la a face o legătură mai apropiată între punga asta de liniște și întâlnirea de mâine. Chiar dacă i-a trecut cuiva prin minte acest lucru, nu l-ar fi spus în fața lui Baciu. Se vedea că el abia aștepta întâlnirea cu prietenul său Rudan. Și ne ținea de rău că noi nu manifestăm același entuziasm. Era 13 septembrie, ziua Sfântului Corneliu, o zi cu semnificație pentru noi. A doua zi era ziua crucii. Ne-am spus rugăciunile pentru morții noștri, știuți și neștiuți, pentru cei vii care își duceau crucea în țara românească, în închisori, în munți. Ne-am rugat pentru cei de jos, a căror cruce era mai grea decât a noastră. Nefiind obosiți, noaptea am dormit rău. Baciu, singurul fumător dintre noi, aprindea țigară de la țigară. Erau atâtea întrebări fără răspuns, încât nu era de mirare că nu ne puteam face ordine în creier. Dimineața, când s-a luminat, cârdurile de oi din munți o tuliră la vale. Pe toate plaiurile se vedeau șirurile de mărgele mișcătoare ce se împleteau în sunetul armonios al clopotelor de cioaie. De câte ori asistam la plecarea oilor, deveneam triști. Altfel te simțeai când știai că în munți se află oameni. Acum auzeam chiuiturile vesele ale ciobanilor, dar nouă ni se păreau a fi jalnice. Neatucă a venit în urmă. I-am ieșit în cale pe plai, se uita lăcrâmând la noi și era rușine că lăcrimează. V-am lăsat și cașul din dimineața asta și mămăliga caldă și sarea și legumele. Acum rămâneți ca ciobanul din poveste. Se opri, aducându-și aminte că legenda vârfului cu dor este prea tristă. Duceți-vă repede să nu vă ajungă altcineva la stână.
Vedeți că a rămas și un câine, alungați-l. Ne-a îmbrățișat și, fără să se mai uite în urmă, a dat drumul măgarului să plece. L-am urmărit cu privirea până la cotitura plaiului, unde l-au înghițit pădurea și ceața. Ne-am dus repede la stână. Am alungat câinele, care începuse să urle pustiu și care, dacă ar fi fost lăsat, ar fi urlat până ar fi murit în fața stânii. Apoi am luat tot ce ne-a lăsat neatucă. Răzimat de peretele exterior al stânii se află un băț, tare frumos. Era o bâtă ciobănească. Ghiț a luat-o în mână și a examinat-o cu atenție. Voi știți din ce fel de lemn e bâta asta? Ne-am uitat la băț, l-am cântărit, dar n-am putut spune din ce era. Ăsta e băț de corn, spuse Ghiță. Și ce dacă e de corn? Ne mirăm noi. Dacă e de corn, înseamnă că e cel mai bun lemn pentru bâte. Ăsta n-are moarte, nu se rupe și nu se încovoaie. La noi nu sunt corni. Am să-l iau când ne întoarcem și zicându-l rezemă de peretele stânii. Ia-l, mă, că l-arunci tu cu prima ocazie. Era o întreagă poveste, cu bețele, cu bâtele, cum le spuneam noi. Cu bățul urci coastele mult mai ușor decât fără el. Cobori în viteză de schior spre poale și sări pâraiele și râurile fără să te mai desculți. Într-un cuvânt, bățul face cât încă 2 picioare. Răul era că folosindu-le avea o mână sau amândouă ocupate și arma trebuia să o porți în bandulieră. Când ajungeai în situații critice, aruncai bățul. Acesta făcea zgomot, dându-te de gol și până să pui mâna pe armă trecea un timp prețios. Un răstimp nu mai foloseam bețe, apoi uitam și ne făceam altele pentru ca să le aruncăm și pe acestea. Ne-am tras apoi spre pădure și ne-am așezat la marginea ei. O problemă apăruse. Lângă stâna din piscune totului erau nu o cruce, ci 2. Una cam la 100 de metri pe cărarea spre izvor, iar alta pe muchie, cam la 300 de metri spre muntele Ludișor. Care era crucea dată de întâlnire de către Rudan? Am rămas câtva timp la cea de lângă pădure. De dimineață, Valea Brătiliei era plină de o ceață lăptoasă, deasă, asemănătoare lânii albe din caier. Pe la ora 10, ridicându-se soarele, ceața din vale s-a ridicat și ne-a acoperit și pe noi. Baciu a fost de părere să ne împărțim mergând 2 la crucea de sus, 2 la cea de jos și 1 la mijloc. Eu am rămas cu profesorul la crucea de jos. Profesorul devenise tot mai liniștit și mai împăcat cu soarta și nu mai ironiza ca înainte. Mă întreb de dimineață de ce pe bujorei ăștia îs atâtea mămăruțe. Uite câte sunt, ciorchine. Larvele lor și ele trăiesc cu păduchi de frunză și uite, caut cu lupa și nu găsesc o singură afidă. Eu bănuiesc altă hrană. Și toate stau numai pe bujorei. Câte nu-s altfel decât susține știința. Bună oară, ai văzut în primăvară cum a sosit într-o dimineață un stol de cuci, în timp ce știința susține că e călătoresc singuratici. Trebuie să notez povestea asta cu coccineele, că așa le zice științific, coccinee. Aș vrea să-i trimit caietul ăsta lui Bocicai, colegul meu. L-ai cunoscut? Ăsta e un geniu în științe naturale, ca Ghiță Toader al nostru în chimie. Bănuiesc că a scăpat de arestare. Ar fi o mare pierdere. Nu știam, paranteză pe atunci, că talentatul student se afla pe vremea aceea la reeducare la închisoarea din Pitești. Luam câte o mămăruță pe deget și așteptam să zboare. De la mămăruțe discuția a ajuns din nou la fata cea mai mică a unui preot de lângă Târgu Mureș. Era cu 3 ani în urmă elevă la un liceu de menaj din Cluj. Îi devenise prietenă și o purta și acum în gând ca pe ceva gingaș și sfânt. Și profesorul îmi povesti, pentru a nu știu câta oară, istoria unui tort pe care îl făcuse fata și cu care și-au uimit colegii de an. Ei au fost convinși că eu l-am făcut. De ce nu-i scrii măcar câteva rânduri, fără să te semnezi? Să-i scriu, zise profesorul, cel mai mare bine pe care l-aș putea face este să mă uite și să se mărite. Noi, uite, că mămăruțele nu pot zbura și cad la pământ. Nu că ele cobesc moartea noastră, ci că atmosfera e umedă și nu mai pot zbura. A venit la noi Baciu supărat. Alaltă ieri nu mai puteați de prudenți și acum vă jucați cu mămăruțele în loc să fiți atenți.
Eu zic să dăm semn că suntem aici, să cântăm ceva cunoscut. Știți doar cântecul Sângerează munții grei. Îl știe și Rudan. Dacă e pe aproape, știe că suntem noi și vine fără frică. Avea dreptate Baciu. Lucru ni se întâmpla deseori. Până nu intram în vreo acțiune, îi judecam pericolul ce-l prezenta și ne era frică. Era o frică rațională, greu de suportat, care îți măcina nervii. Odată intrați în activitate, treceam în cealaltă extremă. Nu mai simțeam niciun fel de frică și nu am nici cea mai elementară măsură de precauție. În fine, m-am ridicat și am ieșit în poiana stânii, m-am urcat pe o lespede, fredonând melodia știută ce o cântam și noi la foc seara. Sângerează munții grei, au rămas singuri și ei, apele în văi s-adună, să jelim seara împreună. Profesorul a rămas la crucea dinspre izvor. Ceața se îngroșa, era pe la ora 11, când am auzit un fluierat și, din ceață, au început să se desprindă 3 umbre, venind spre noi, cu armele întinse. Arătau foarte fioroși, ceea ce a făcut să-mi treacă un fior de groază prin tot corpul. Mi-am revenit repede, judecând că cine ne vedea pe noi, bărboși și îmbrăcați cum eram, poate avea aceeași groază. Le-am ieșit înainte și am zis: lăsați armele jos, fraților! Lăsându-mi eu arma mea cu țeava spre pământ. Cei 3 n-au răspuns nimic. S-au apropiat de mine și unul dintre ei, un tânăr brunet, înalt, îmbrăcat în haine bucoviniene, mi-a trecut în spate. Ceilalți, îmbrăcați în haine militare ofițerești, unul înalt și voinic și celălalt mai scund și îndesat, mi-au rămas în față cu armele întinse spre mine. Între timp a venit profesorul, auzim vorbe. Să stăm de vorbă jos, îndemnam eu. Stați și voi, puneți armele așa ca mine. M-am așezat turcește pe iarbă și repede bucovineanul s-a lăsat în spatele meu atât de aproape că îi simțeam răsuflarea. Stați jos, fraților, îndemna profesorul. Nu sunteți în pericol. Cu răul lumii s-au așezat și cei 2 în hainele militare, dar n-au lăsat armele din mână și nu vorbeau nimic. Cel înalt își mușca nervos buza de jos și lovea de genunchi un pistol Mauser cu degetul pe trăgaciu. Cu o mână am prins țeava pistolului automat al celui mic, al lui Pasăre, și cu cealaltă am încercat să fac același lucru și să pun mâna pe pistolul capitanului. Da. Dar acesta și-a tras-o nervos. Între timp s-a auzit o fluierătură în ceață. Leu fluierase să vadă unde suntem. Hai aici, i-am strigat. Mai e cineva aici? Tresări Pasăre. Da, mai suntem 3 inși. Atunci cei 2 au pus armele jos și au căpătat glas. Au venit și Baciu și Ghiță. Rudan, unde-i? A întrebat Baciu neliniștit. E cam bolnav, a răspuns Pasăre. E rănit? Întreabă Baciu, gândindu-se îngrijorat la băltița de sânge rămasă în stâna din pisc. Nu-i rănit, dar acum a rămas în vale să pregătească o mâncare de ceapă pentru Andrei. Care din voi, Andrei? Eu, răspunse Baciu. E adevărat că se pricepe la gătit ceapă. Unde sunteți așezați? Baciu fu cuprins de bucurie și nerăbdare. În Valea Zârnii. E o cabană acolo. Ați fost și voi acolo? E așezată pe o insulă în mijlocul râului. Atunci să mergem, se grăbi Baciu. În frunte mergeau Baciu și căpitanul nou venit. Acesta își venise din fire și povestea cu voce tare, parcă prea tare pentru situația de urmăriți în care eram. Cum s-a luptat el în munții Vrancei, cum au fost vânduți și atrași într-o cursă, cum au murit frații lui, cum au scăpat numai el. Dacă l-ar fi lăsat, ofițerul ar fi povestit și că ei, venind din 3 colțuri ale țării, s-au întâlnit întâmplător într-o poieniță la Mănăstirea Sâmbătă. Lucru ce ne-ar fi sărit în ochi, oricât de naiv am fi fost noi. Dar pe Baciu nu îl preocupa decât soarta prietenului său, care l-aștepta în vale la câteva sute de metri. Pasăre repeta ce spunea căpitanul și dădea amănunte în plus. Astfel a spus că au fost atrași din munți cu zvonul că în sate a pornit revoluția și coborând au fost așteptați și decimați. Amănunt ce ne va fi de folos în anul următor când se va încerca și cu noi același vicleșug. Bucovineanul înalt mergea bătut și nu zicea nimic. Drumul nostru trecea pe la stână, unde Ghiță a băgat de seamă că bățul de corn nu mai era acolo unde îl rezemase el, ci la câțiva metri mai departe aruncat jos.
Ați trecut dumneavoastră pe la stână?" întreabă el. Nu, noi n-am trecut. Noi suntem prudenți. De stâni nu ne apropiem. Românii-s vânzători," vorbi Pasăre. Ceilalți n-au dat importanță bățului, dar Ghiță se întreba dacă au trecut ei pe la stână. Ce rost avea să mintă? Și dacă n-au fost, înseamnă că cineva a fost totuși pe la stână și a mutat bățul, că băț să se mute singur nu există. De la stână ne-am continuat drumul spre vale. Alături de mine mergea Pasăre, pe care ne interesa dacă, la nevoie, avem vreun medic când suntem răniți. I-a răspuns că la nevoie arestăm unul, apoi, ca din senin, îmi pune întrebarea. La liceu din Făgăraș mai aveți frăție? Întrebarea m-a izbit în plin. De unde știa el, din Vrancea, că a fost frăție la liceul din Făgăraș și de unde curiozitatea de a ști dacă mai există în prezent? Și-a dat seama că a făcut o gafă și a căutat să o repare, destul de ingenios de altfel. V-am întrebat că și noi în Vrancea ne-am bazat pe frățiile din Focșani. Răspunsul a avut darul să mă liniștească. Era ca sigur că și în Vrancea lucrurile s-au petrecut ca la noi. În urmă veneau Ghiță și bucovineanul negricios, care zicea că îl cheamă Vasile, fiecare cu gândurile lui. La un moment dat, bucovineanul ce ținea să rămână în urmă îi șoptește lui Ghiță. Fraților, sunteți vânduți și înconjurați. Ochii lui Ghiță s-au ascuțit ca oțelul. Ne apropiam de apa zârnii, unde un brad mare, cepuros, era răsturnat peste apă, servind drept punte. Pe el trecusem cu câtva timp în urmă. Din spate, Ghiță a coborât pe lângă toți, atingându-ne întreagăt cu cotul, ajungând să treacă el primul. În momentul când capitanul coborâ de pe brad, Ghiță și puse mâna pe pistol și îl luă din mână. Înțelegând imediat situația, ceilalți i-am dezarmat pe Pasăre și pe bucovinean. În câteva minute erau unul lângă altul, legați la mâini, între stâncă și malul apei. Voind să legăm și pe bucovinean, Ghiță a spus: El ne-a salvat, lăsați-l! Cu ochii plini de ură se uitau cei doi la bucovinean. Ați crezut că îmi voi vinde frățiorii mei? V-ați înșelat, tâlharilor, zise bucovineanul către cei doi. I-am întrebat pe cei doi cine sunt. Au plecat capul în pământ și au răspuns că erau ofițeri de securitate. Cine e la cabană? Rudan. Numai el singur? Numai el singur. Împreună cu Baciu și Vasile ne-am îndreptat spre cabană, aflată cam la 100 de metri. Era cabana în care închisesem noi oile când trecusem pe aici. Înainte mergea Baciu, apoi eu și Vasile. Vasile îi supraveghea. Vasile, îl întrebăm noi pe bucovinean, îi supravegheată cabana? Nu știu, eu n-am observat. Rudan, care ne-a urmărit coborând pe coastă, a ieșit surâzător înaintea noastră, frecându-și mâinile. Când a dat cu ochii de Baciu, l-a îmbrățișat și l-a sărutat luându-l de braț. Năucit, Baciu l-a urmat la cabană. Când a văzut acest lucru, Vasile a îngălbenit. Părea că se clatină. Un moment am crezut că vrea să fugă. După cum ne-a spus mai târziu, când a observat că cei doi, Baciu și cu Rudan, se sărută, era sigur că tot teatrul nu era decât pentru el, ca securitatea să-l încerce dacă e de încredere. Intrând în cabană, i-am găsit pe cei doi stând lângă sobă. Rudane, iată ce zice băiatul ăsta. Rudan rămase mirat, neînțelegând. Vasile, zăpăcit, începu o poveste dezlânată din Bucovina, de cum a fost urmărit, căutând să o lungească cât mai mult. Când Rudan bănui că ceva nu-i bine și cei de afară nu mai vin, se înroși ca un rac. Își schimonosi fața și cu mâna dreaptă căută să scoată pistolul din teac. M-am repezit și am prins mâna strigându-i: Lasă pistolul! Cum? Îndrăznești să mă dezarmezi, zise Rudan. Ai timp să te dezvinovățești, dar acum dă pistolul încoace. L-am lăsat destul de greu, dar mi s-a strecurat din mână. O clipă parcă a vrut să fugă, dar s-a răzgândit și cu mișcări de felină intră în camera vecină. L-am ajuns când a pus mâna pe un pistol mitraliera atârnat pe perete și l-am smuls din mână. A mai încercat să pună mâna pe un sac cu grenade și l-am luat și pe ăla. În sfârșit, a încercat să fie calm într-un final, revenindu-și în fire. Baciu a asistat la tot ca năucit, nevrând să creadă ce vedea.
absent la tot ce se petrecea în fața lui. Pe sobă aburea o tocană de ceapă. Ce-i cu asta? V-am așteptat să veniți, zise Rudan. Mâncați voi din ea. Au plecat cu toții capul în pământ. Careva a încercat să o arunce în apă, dar Ghiță izbi cratița de stânci. Nu o trăviți apa cu ea. Ne-am întors din nou la cabană, luând armele și ce ni s-a părut mai important. Trebuia să ieșim cât mai repede de acolo. Ne așteptam ca în orice moment să auzim răpăiturile pistoalelor mitralieră. La plecare am vrut să legăm și pe Rudan, dar Baciu s-a opus deznădăjduit strigând: Nu legați. Era năucit de tot, se uita la noi și la Rudan și nu putea înțelege ce se întâmplă. De data asta n-a mai trecut râul peste brad, ci direct prin apă. Când Rudan a ajuns în mijlocul râului, l-am văzut cum a aruncat un carnet, pe care râul l-a scos repede din vederea noastră. Acum Ghiță ar fi vrut să-l caute. Lasă-l dracului, nu-i timp de pierdut. I-am căutat pe ceilalți în buzunare și am găsit la fiecare câte un carnet de însemnări. După spusele lui Vasile, după aceste carnete își făceau separat cei 3 rapoartele la securitate, pe care însă el nu știa unde le duceau. Am început să urcăm coasta mai la nord, de unde am venit. Intenționam să ne depărtăm cât mai mult și cât mai repede pe pârâul Ludișorului și noaptea să trecem creasta. În ce privește arestații, n-am avut niciun plan cu privire la soarta lor. Desigur, urma să aflăm amănunte despre trimiterea lor în munții Făgărașului. După ce am trecut apa, Ghiță s-a hotărât să plece singur să-l anunțe pe pădurarul Fileru, înainte de a afla securitatea ce s-a întâmplat în piscul Netotului. Am rămas înțeleși să ne întâlnim în Runcu, sub Poiană. I s-a părut mai puțin riscant să ia de la Dăncilești un cal și să treacă creasta Călare. Cei rămași urcam cu greu pieptișul muntelui, ajuntându-i și pe cei legați care căutau să tragă cât mai mult de timp. Vorbeam puțin și în șoaptă, atenți în toate părțile. Rudan se ținea cât mai aproape de Baciu, care înainta atât de distrus de parcă era și el arestat. La vreo 300 de metri ne-am oprit. Voiam să ne descălțăm, să ne scurgem apa din bocanci, să stoargem ciorapii și să ne încălțăm din nou. Am făcut acest lucru noi și am descălțat și pe cei 2 cu același scop. I-am întrebat cum îi supravegheat locul de securitate. Recunoșteau că există în apropiere unități de securitate, dar n-au vrut să spună sau chiar nu știau unde se află, nici ce semnal aveau cu ei. Vasile nu știa decât că în fiecare seară capitanul și Rudan se duceau pe vale în jos și se întorceau de obicei certându-se. Unde se duceau și cu cine vorbeau, nu putea spune. În timp ce eram ocupați cu apa din bocanci, Rudan îi zise lui Baciu că are ceva confidențial să-i spună și se îndepărtară amândoi vreo 10 metri. Când au rămas numai ei, Rudan a țâșnit ca din pușcă, pe coastă la vale, cu puterea ce o dădea disperare. De unde eram noi, nu-l puteam vedea. L-am văzut pe Baciu, punând pușca la ochi și trăgând. Baciu era un trăgător slab și socoteam totul zadarnic, dar l-am auzit zicând: L-am lovit. Ne-am deplasat spre el, luând cu noi numai armele și ranițele noastre. Rudan, lovit în piept, aproape de inimă, își consuma ultimele clipe din nefericita-i viață. Am căutat un loc să-l îngropăm, săpând cu cuțitele și cu mâinile pământul unde ni s-a părut mai afânat. Ne grăbeam, fiind sigur că după bubuitul de armă securitatea se va alerta. Atenți la munca noastră, ajutat și de Vasile, i-am neglijat pe capitan și pe pasăre, care, așa legați, au rupt-o la fugă înnebuniți, rostogălindu-se pe coastă. După ei s-au luat Leu și profesorul. Am auzit câteva focuri de armă urmate de liniște. Ne-am îndreptat într-acolo. Pasăre era mort. Capitanul, cu singurul ochi țintă la noi, își aduna puterile vrând să spună ceva. Vorbea în frânturi. Mă mărturisesc ca în fața lui Dumnezeu. Am turnat 8 grupuri. Îmi pare rău de tată. N-am ascultat. Să vă ierte Dumnezeu, să mă iertați și voi. Am mai încercat să spună ceva, dar s-a oprit ca fulgerat. Să te ierte Dumnezeu. Le-am făcut și lor o groapă provizorie, punând pământ și frunze uscate peste ei. Ne-am întors la Rudan și l-am acoperit și pe el.
Am zis o rugăciune pentru ei, apoi am plecat la bagaje, am înaintat de-a coasta până la pârâul Ludișorului. După cum se arăta vremea, încă de dimineață era de așteptat să plouă. Ceața, ce-a băltit noaptea pe văi și s-a ridicat după înălțarea soarelui, a dispărut pe la miază, dar a lăsat o atmosferă apăsătoare ce a durat până în amurg. Când cerul s-a înnegurat deodată și o ploaie cu grindină și vânt a bântuit câteva ceasuri vârful munților. Ne-am adăpostit cum am putut sub buhacii de brad, luând pe noi foile de cort, lăsând stihiile să-și facă voile. În sufletele noastre era aceeași furtună. Întâmplarea din acea zi, atât de neprevăzută, ne-a răvășit tot atât de puternic inimile cu întrebări și răspunsuri cu care n-am fost obișnuit. Până atunci trăsesem numai în dușmani înarmați, atât cât să putem ieși din încercuiri. Desigur, au fost loviți unii dintre ei, unii poate muriseră. Acum am fost siliți să tragem asupra unor oameni neînarmați. Otrava găsită la ei, somniferele, sforile, carnetele de notițe în care erau trecuți toți oamenii întâlniți cu tot ce au vorbit, propria lor mărturisire că au turnat grupuri de luptători, spusele lui Vasile, toate arătau vinovăția lor. Era limpede că scăpasem de la moarte ca prin urechile acului. Am tras numai atunci când au fugit. Era de asemenea sigur că, de-ar fi scăpat, ne-ar fi urmărit prin munți, conversionare de Irod, și cu toate acestea nu ne simțeam cugetul împăcat. După o asemenea experiență nu mai poți râde, poate cel mult poți zâmbi trist. Pentru Baciu, mai ales, silit să tragă în prietenul său și să-l ucidă. Întâmplarea a fost mai rea decât o lovitură de trăsnet. Omul plin de optimism, care nu-și pierdea firea în cele mai grele situații, acum, parcă ducea o piatră de moară pe umeri. Am căutat cu dragoste și delicatețe să-i abatem gândurile negre. În lunile din toamnă am reușit câtva să-l înseninăm, dar cum a fost înainte, nu va mai fi. De altfel, nu va mai avea decât 6 luni de trăit. Am coborât trecând spre seară în Langa, pe o cărare numai de noi știută, după ce am trecut creasta, apoi pe sub vântoarele, dimineața ajungând în Runcu, la izvor, unde erau soțiți și Ghiță și Fileru, cărora le-am povestit ce s-a întâmplat. După spusele lui Vasile, bucovinianu, din ce am aflat din alte părți, iată istoria acestei bande, ce urma să ne lichideze ori pe noi, ori pe arnăuțoi. Încă din primăvară, securitatea a selectat 2 ofițeri care făcuseră treabă bună, atât între studenții din Iași, cât și în grupul de rezistență din Vrancea. Așa cum povestesc cei ce au avut de-a face cu ei, se infiltrau în grupurile de luptă, se arătau fără frică, câștigau încrederea și când li se dădeau bine, îi turnau să-i ucidă cu mâna lor. Această meserie, reușindu-le, o făceau acum din obișnuință. La securitate li s-au dat dosarele și fotografiile noastre, precum și harta militară a munților Făgăraș. Pe Rudan nu știu de unde l-au luat. Cum a reușit să facă securitatea legătura între el și Andrei Hașu, nu știu. Probabil s-a oferit Rudan. De când a devenit acesta vânzător? Oricum, eu reținusem bine zvonul din 1948 cu intrarea lui în slujba Annei Paucăr. Cu ani în urmă, Baciu se avusese bine cu el și mai păstra și acum amintirea acelei prietenii. Cu această prețioasă calitate, securitatea le-a alăturat celor 2. După un timp de instruire, au fost aduși în munți, pe Valea Sâmbetei, și instalați tocmai în punga de munți liberă de securitate pe care am observat-o și noi. Noi trebuia să fim izgoniți și de jos și din alți munți și siliți să ne salvăm tocmai aici. Și trebuie recunoscut că au reușit. Au fost echipați cu arme bune, cu hrană, haine și duși și instalați în căsuța cabană din Valea Zârnii. În bagaj am găsit capsule de stricnină, somnifiere, sfoară, foarte multă sfoară. După un timp a fost adus între ei și Vasile Motrescu. Acesta era țăran din Vicovul de Sus, din Bucovina. Când l-am întâlnit noi, având 26-27 de ani, dar fiind un om deosebit, cunoștea istoria Moldovei, mai bine ca noi, și pentru el istoria era ceva viu. Se însuflețea povestind. Era căsătorit și avea 2 copii. A făcut parte din grupul lui Cenușe și după distrugerea grupului a rămas singur prin munți. E ocrotit de ciobani și tăietorii de lemne, dar fiind bolnav grav se predă.
E dus la securitatea din București, unde a fost luat drept 3 star. Dar, văzându-l inteligent și îndemânatic, a fost socotit potrivit pentru a fi adăugat bandei. Cu sufletul curat, Vasile a primit cu bună intenție de a-și salva frățiorii de luptă pe unde va fi trimis de securitate. Bănuind că filerul umblă pentru noi, securiștii i-au ieșit înainte în Bândea, cu propunerea de a-l căuta pe Andrei Hașu. De fapt, acesta a fost punctul lor tare. Rudan i-a asigurat că Andrei are deplină încredere în el. Fără asta, toată țesătura era cusută cu sfoară. Cum am mai spus, ei ar fi spus că s-au întâlnit întâmplător într-o poieniță la sâmbătă. O asemenea prostie, chiar numai securitatea o putea ticlui. Or, cum îți puteai permite să stai confortabil într-o cabană și să faci pe partizanul? Asta în timp ce noi mai bine dormeam în zăpadă decât să ne adăpostim în stâni și cabane. De n-ar fi fost prietenia, sfânta și proasta prietenie, am fi luat măsuri de prevedere înainte de a ne apropia de ei. Cu câteva zile înaintea întâlnirii, Rudan și capitanul au încercat să-și facă un plan de prindere a noastră. Rudan opta pentru prinderea cu somnifiere, cu o travă, în timp ce capitanul voia să tragă când va da cu ochii cu noi. Cu o seară, înaintea întâlnirii, capitanul și Rudan s-au dus undeva, dar au venit certându-se. Cearta a continuat și la cabană și s-au culcat fiecare cu părerea lui. Se pare că porunca securității era să fim prinși vii. Dimineața cearta a continuat și Rudan s-a încăpățânat să rămână să facă mâncare de ceapă cu somnifere. Au ajuns să se amenințe cu securitatea. Capitanul a plecat cu intenția de a trage și pentru asta Vasile s-a așezat în spatele meu, pentru ca să nu tragă în mine. Așa se explică nervozitatea capitanului pe când mânuia pistolul în fața mea.